Salut prieteni, eu sunt Liviu și astăzi vreau să vă arăt cum puteți dezactiva actualizările la Windows 10. Facem click dreapta la Start, apăsăm rulare. Aici în această executare scriem gpedit.msc. Ok? Apoi facem click la Administrative Templates, mai departe la Windows Components și mergem la Windows Update și facem click la Automatic Updates Detection, dublu click și aici apăsăm Disable. Apply, ok. Deci cam asta a fost, foarte simplu. Cu voi a fost Liviu. Dacă v-a plăcut acest tutorial, abonați-vă la canalul meu și așteptați alte tutoriale interesante. Vă mulțumesc pentru atenție. Pa, pa!